Salut! Dacă ești în acea categorie socială unde ești angajat și ai o idee mare pe care într-o zi vrei să o dezvolți, atunci acest video să ți se potrivească. Dacă îți place și riscul, îți place să-ți pui ideile în aplicare, să ai și o echipă care să lucreze, atunci acest video o să ți se potrivească și mai bine. Dacă mai ai și entuziasm și energie și comunici bine și negociezi bine și iei decizii bune, atunci acest video o să fie extrem de bun pentru tine. Să-i dăm drumul! Dragii mei, am pregătit tolba plină pentru voi ca să aveți în viață 5 secrete pentru job pe cont propriu. Acestea implică mai multe aspecte pe care e bine să le luați în seamă înainte să începeți o afacere pe cont propriu. Necesită un anumit tip de efort să-l faci, poate și duminică când nu ai chef, poate și sâmbătă seara când ești la petrecere, să dai e-mail-uri, să faci niște sacrificii, mai puțină sală și mai multă muncă, să înveți despre cum funcționează banii, afacerile, comunicarea, negocierea, să te dezvolți continuu, să ai o autoeducare continuă, să ai autodisciplină continuă, să te autoeduci cu fiecare obstacol pe care îl vei observa și îl vei avea, să fii într-o constantă stare sănătoasă, bună și energică pentru a putea fructifica afacerea ta, indiferent de părerile altor oameni, indiferent de ceea ce zic sau bârfesc sau critică sau spun alții că nu poți sau nu merge. Dacă tu crezi în ideea ta și vrei să ai un job pe cont propriu, atunci aceste 5 lucruri secrete te vor face să-ți realizezi visul. 1. Crowdfunding-ul sau depozitul personal. Dacă ai un depozit personal de bani și ai un anumit ai strâns niște finanțe și vrei să le investești într-o idee, într-un produs, într-un serviciu pe care tu o să-l oferi, atunci excelent, pentru că profitul o să vină mai repede. Dacă nu ai un buget și nu ai bani strânși, atunci crowdfunding-ul e un concept care o să ți se potrivească ție. Îți recomand 3 platforme prin care îl poți folosi. Crowdfunding-ul de fapt e un concept prin care tu iei bani de la alții, îți pornești ideea, afacerea, faci profit și după aia returnezi înapoi banii celor care ți-au dat și așa poți să-ți demarezi afacerea. Poți să intri pe Rocket Hub, pe Fundable, pe Kickstarter, semnezi niște parteneriate, niște contracte de confidențialitate cu ei și îți începe afacerea. Acest mod îți asigură ție că strângi o anumită sumă de bani care tu ai nevoie în planul tău de afaceri și după aia poți să ai continuitate, flux de bani ca să mergi mai departe. 2. Afilierea sau parteneriatele. Ce afiliere? Acum intrăm pe multe site-uri în lumea întreagă, chiar și în România, și vedem în stânga-dreapta reclame sau ne apar ca pop-up-uri și dăm uneori click pe ele. Intrăm și cumpărăm ceva ce n-am vrut să cumpărăm. Am mai plătit niște bani. Acesta este afilierea, în care ne este împinsă un pic reclama de la alte site-uri și noi avem tendința, pentru că este o ofertă bună, ceva Black Friday sau ceva la promo, la discount, și cumpărăm. Afilierea s-a dezvoltat pentru că s-a permis spațiul din stânga în dreapta sus a site-ului să se umple cu reclamele altor site-uri. Ce putem să facem noi este, dacă avem un site, un website, să punem reclama noastră pe alte site-uri mari de unde să vină clienți pe site-ul nostru și să cumpere produsele noastre și facem și noi bani. Îți recomand ClickBank, ShareASale.com, Rakuten.com. Sunt site-uri mari care au dezvoltat această afacere mare a afilierii și poți învăța procesul sau tu cum să fii un intermediar sau să aduci tu trafic la tine pe site sau cum să duci trafic pe alte site-uri. Dacă ai parteneriate și ai mulți prieteni sau cunoști oameni mulți, atunci poți să te afiliezi cu alții ca să dezvoltați un proiect, un business, un concept, o afacere, un serviciu împreună. Unde sunt mai mulți, puterea crește și dezvoltați mai repede, iar banii vin mai ușor. 3. Acționariatul sau investițiile. Știm foarte bine că orice firmă mare care a ajuns să fie listată la bursă deja are o valoare împărțită în mai mulți acționari și fiecare dintre noi putem să cumpărăm acțiuni la aceste firme și dacă le lăsăm 5, 7, 10 ani, aceste acțiuni, după cum știu, unele cresc, altele nu, putem să ne
autosusținem ulterior din acest mod de câștig. Nu este sigur, implică mult risc, însă aduce beneficii unora la alții deloc. Ce îți recomand este să intri pe Ameritrade, pe Uinvest, pe Fidelity. Sunt 3 companii mari care oferă procesul și oferă și brokerajul pentru a-ți investi tu banii în ce idee mare ți se pare ție. De exemplu, dacă erai acționar la Apple acum 15 ani, când era 10 doar acțiunea, acum ai 200-300, dă-ți seama ce profit puteai să ai. E un concept care e bine să fie bine studiat înainte și să nu se ruleze din prima bani mulți, ci e bine să fie învățat, studiat și repetat acest proces. 4. Serviciile personale. Un job pe cont propriu e cel mai des întâlnit ca serviciu personal, unde poți să-ți dezvolți produsul, serviciu sau orice alt lucru vrei să faci tu, conceptul tău de viață, să ți-l expui printr-un website, printr-un canal de YouTube, prin social media, să-ți pui serviciile pe freelancer.com. Atunci poți să îți dezvolți, fie că ești DJ, avocat, lucrezi în domeniul medical, ești consultant, speaker, traducător, producător nu știu de ce, de legume. Atunci fă-ți un website, creează-ți tu branding-ul tău. Uită-te pe net, pentru că sunt mii de tutoriale despre cum să-ți dezvolți un brand, ce ai de făcut prin pași, prin mai mulți pași, testează-i, verifică-i prin practică, prin propria ta experiență și vezi cam ce direcție poți să ai pentru a-ți crea tu credibilitatea brandului tău, a serviciului tău pe care tu o să-l prestezi altora. Ține minte că în orice înseamnă brand, e bine să livrezi mai mult decât ai spus pe website sau ca persoană prin vorbe. Dacă vrei să fii să ai și mai mare notorietate și mai mult impact pe piață, așa se spune acum, cine vrea să-l aibă, să-l facă, atunci intră cu un boost mai mare, intră cu bani mai mulți pe piață, ca să nu fii nevoit să stai foarte mulți ani până când o să-ți fie cunoscut serviciul sau produsul. Așadar, dacă vrei să-ți oferi aceste servicii personale, e bine să te gândești că comerțul nu este prea indicat, pentru că mai nou acum tehnologia ajutând să conecteze furnizorul cu clientul, o să dispare intermediarul sau cei care fac comerț, care au magazine fizice. Așadar, gândește-te la acest aspect și evită să-ți lași comerțul ca factor principal de finanțe, pentru că acesta o să dispară, comerțul fizic mă refer, în scurt timp. Domeniul online o să ia cam tot monopolul și o să se dezvolte acest aspect. Așadar, creează-ți un brand, mai ales pe virtual și după aia pe plan fizic, pentru că o să ai mai multă notorietate și credibilitate. 5. Intermedierile. Ce sunt acestea? Ei două grupuri de oameni, două categorii sociale aparte, diferite, și le aduni tu, ca negociator, comunicator, profesionist, și sedimentezi în ei o idee și aceștia fac bani. Iar din acei bani tu ai un profit. Pentru cei care au negociere bună, știu să comunice perfect și chiar vor să-și dezvolte aceste abilități de a vorbi bine și de a conecta oamenii, de a-i aduce împreună, să dezvolte ceva împreună, atunci acești oameni câștigă de obicei repede bani și se poate învăța. Pentru cei care sunt interesați de acest mod de a câștiga, de aceste intermedieri, știți foarte bine, agenții imobiliari, agenții care lucrează în agricultură, care vând terenuri, fac scheme din astea, care lucrează în domeniul medical, care vând agenții de vânzări. Aceste lucruri fac, dar adună furnizorul și clientul și ei au un comision din asta. Intermedierile nu este, de fapt, după părerea mea, este cea mai grea meserie de pe pământ, să vinzi un produs cuiva, pentru că e important să fii tu să ai tu un impact mai mare decât produsul pe care tu îl vinzi. Dacă reușești să faci acest lucru, atunci o să vinzi mai repede și vei câștiga mai mult. Dragii mei, aveți 5 secrete mari pe care vi le împărtășesc pentru a lucra pe cont propriu. Gândiți-vă înainte să faceți acest demers că e nevoie de
finanțe, e nevoie de comunicare bună, e nevoie de decizie, e nevoie de risc, e nevoie de efort, e nevoie de sacrificii ca să intrați în acest mod personal, individualist de a-ți câștiga finanțele pentru viitor. Dacă vreți să intrați totuși în această schemă, studiați bine, vorbiți în stânga-dreapta cu cei care au făcut-o deja și după aia asumați-vă tot ce urmează, fără niciun fel de regret. Să vă fie de bine!